episod cu Brawl Stars, episodul 2. Da, și sunt cu Rostovan, prieten, care îmi pot să are să mă duc la în bază și o să trag. Încă un hit, încă un hit. Bine, Jesse, bine că l-ai omorât pe cine. Hai, Rostovan, hai. Gata. Hai. Bă, nu pot să batem. Bă, și-a dat scutul, dar toți au scut. Ce mă, toți? Bă, dar toți acum chiar au scut. Bă, dar acum chiar toți au scut. Bă, da, nu pot să o bat pe asta. Bine, Rostofane, da. Rostofane, apără baza noastră. Nu, Rostofane a murit. Îmi dau ultima toate aici. Gata, am câștigat meciul. Yay! Supercell se joacă, da. Să se joacă. Da, și abia aștept să fac 11.000 trofei ca Mega. Va fi să pice Sandy sau Meg, da. Sau Amber. Da, mai, hai că mi-a picat, mă. Încerc să fac ultimata pe ăsta. Bă, bate Barley, nu cred. M-a bătut Barley. Pe ăsta l-am mai văzut. Poate mai vezi pe oameni care au jucat cu ei. Dacă nu mai joci, poate. Cubala sa vesta. Cubala sa vesta. Yay! Am dat a doilea meci. Hei, bine! Da, pentru un moment am uitat că filmez, da. Da, hai să închid asta. Ok, hai, pa.